Stai aproape de el, stai aproape, stai drumul la crochet, hai! Așa, așa! Hai și interior, interior, interior! Acolo! Interior aici, acolo, bine! Hai la urpă! A sus, stâng! Ești, voi privirea lea, te uita în pământ! Caută la ficat, caută la ficat! Bine la ur, bine! Stângatează, stângatează, așa! Bine la ur! Stai drumul la crochet! Peste el! Acolo! Break! Hop! Te mai găsa! Hai! Bine la ur! Dai drumul și vine de spate cu brațul! Acum ce? Hai! Bine la ur, bine! Acum! Și cu cealaltă! Bine! Iulică, garda! Garda sus la Stai aproape de el, stai aproape de el! Break! Stop! Nu mai agățat! Merge că aveți în mine! Hai! Hai, Iulică! Față, acum! Bine! Așa! Garda! Garda, Iulică! Nu da departe! Dă Iulică la bătaie! Față jos! Față jos, am zis! Acolo! Ia-l pe croșeu! Și exterior am zis! Bine, hai! În locul A! Scoate aia din gură! Încă filmez. Fără să ne grăbim. Marinescu Iulian. Ai vreo 5 de la tine să mai iau apă? Ascultă ce spun că spun! Marinescu Iulian și Ionescu Silviu. Ei sunt în ring, te Sunt în ring. Laurențiu, Cine urmează, te-am întrebat? Categoria 12-14 ani. Teodorescu Petrică. Bă, ține-mă garda sus, mă. Poți? Basnu. Ascultă ce spun! Basnu Costel. Interior, exterior! Te-am zis brațe la față, stai strâns și bacherea și dai peste garda lui, da? Și te agăți mai și spargi! Ia! Hai! Ce spune? Hai! Ești în colțul ringului de aici! Stai, ține centru! Acolo! Garda! Stai aproape de el! Dai drumul la brațe! Așa! Dă și directe, uite! Direct acum, hai! Ușor! Hai și interior! Ține garda în față! Ești de acolo! Ești de acolo, ți-am zis! Așa, acolo, nu ții centrul. Hai, interior! Asta să duce următavă, n-ai văzut? Interior, așa, hai, hop! Ușor! Și brațe, dai drumul la brațe! Stai strâns acolo! Așa, strâns! Te miști! Stai aproape de el! Bine! Nu mai dai la cap! Caută ficat, uite ce e liber la ficat acolo! Dai croșul băticat! Hai cu stânga! Hai și! Dar mai 10 secunde! Acum, mai sunt 10 secunde, hai Iulică! Bine! Apateu, dă-i! Caută ficatul acolo! Dă-i la ficat! Stop! Foarte bine, bravo! Centru! Foarte bine! Bravo! Foarte bine, bravo! Alex! Băi, să le-ai prins până la urmă! Bine, mă, urecheatule! Hai, vină, bă!